Salutare prieteni, eu sunt Nicu și azi o să filmăm a 11-lea clip. Dar am făcut eu într-o zi, cam mi-a luat o oră și ceva și mai mult. Și am făcut acasă. Vă rog frumos în comentariu să-mi scrieți a cui e casa și în ce episod a fost terminat. Și în a cui episod. Da? Da. Mi-am luat mult și dacă mai doriți clipuri cu Minecraft, dați like la videoclip și haideți să vedeți casa. Uitați-vă casa. Tot să închidem ușa. Da, cred că mi-a ieșit fix în fix sau un pic altfel. Da, mi-a luat mai mult timp, ei schimbau, trebuia să te stai, să dărâm tot. Vă închipuiți cât iron mi-a trebuit? Am fost și la minunat și am mai găsit iron. Nu a fost mai încolo am mers. O să vă arăt în episodul celălalt mina. Și da. Păi asta am vrut să vă arăt, doar asta am vrut să vă arăt. N-am văzut altceva. Păi a fost scurt. Dragi prieteni, dați like dacă n-ați dat la început, abonați-vă dacă nu v-ați abonat și ne vedem, prieteni, data viitoare. Ok, bye!